tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft normal. Mi l-am descărcat ieri și am pus și un fel de anunț, o postare, că dacă strângem 50 de abonați până pe 30 ianuarie, voi începe să postez cu Minecraft real. Dar bine, n-am făcut acum 50 de abonați, dar am zis așa că dacă tot este ultima zi de vacanță și mâine mergem la școală, da, să postăm un videoclip, dar să fie puțin mai special așa, deci am făcut o excepție acum. Lumea se va numi Minecraft sezonul 1, așa. SZ prescurtare de la sezonul. Bă! Așa. Ok. Minecraft sezonul 1. Fără niciun fel de mod. Vreau să fie normal, să vedem și noi așa, să vedeți cum mă joc eu Minecraft realul. Bine, este la fel ca și celălalt, decât că aici este puțin mai diferit. Și o să vedeți acum de ce. Da. Am văzut că a fost susținut primul videoclip cu Minecraft și am decis că o să postez acum mai des Minecraft. Da, voi să scrieți în comentarii ce părere aveți că mâine o să începem școala. Și, na, uite că ne-am și spawnat. Deci, ăsta este puțin mai diferit și eu nu sunt obișnuit să joc așa din cauza că aici unde este sabia asta o să spargem și aici unde este ținta asta noi punem blocuri. Iar eu nu sunt obișnuit așa să mă joc. Eu sunt obișnuit ca apeși pe oriunde pe ecran ca să spargi ceva și totodată ca să pui așa. Deci este puțin diferit și eu nu sunt obișnuit așa. Am mai băgat câteva meciuri așa să mă obișnuiesc, dar na. Nu știu dacă o să mai postez cu Minecraft-ul celălalt. Cred că o să postez, dar nu acum. Pentru că, na, o să postez doar așa, să vedem puțin casa și cam atâta. În fine, o să sărim peste partea unde să o tăiem copaci, o să fac eu off camera. Am luat niște lemne și mi-am făcut un crafting. Hai să ne facem un pickaxe. Bun, și vom merge să minăm. Astăzi o să încerc să nu prea dau pe viteză mai mare sau să editez așa mult, să tai părțile. Vreau să fie așa un videoclip puțin mai lung. Pentru că, na, azi vreau să fie puțin mai special. Bine, oricum, să-mi spuneți în comentarii dacă vă plac videoclipurile unde tai mai multe părți ca să nu stați așa să vă uitați degeaba la părțile astea așa de început care nu au niciun rost, sau vă place așa să mai vorbim. Bine, să vorbesc și voi să mă ascultați, că na. Dacă vă plac așa, nu știu, dar o să văd. Dacă vă place să fie videoclipurile mai lungi așa și să nu tăiem părțile astea, eu o să mai postez, așa. Da. Da, câteodată o să mai sparg, o să dau să sparg ceva în loc să pun niște chestii. Pentru că, da, nu sunt obișnuit să mă joc așa, v-am mai spus și la început.
Da. Nu diferă chiar așa de mult Minecraft-urile cele false, decât că Minecraft-urile alea nu poți să bagi moduri și au texturile puțin mai diferite. Dar în rest este ok. Haideți să minăm și cuprul ăsta. Nu cred că o să luăm chiar așa de mult, cât să ne facem acolo niște unelte. Da, astăzi nu prea aveam un plan ca să postez, dar na, am decis să postez pentru că e ultima zi de vacanță și na, pe mine mă și doare capul acum. Sunt puțin și răcit, dar asta este, de ce să facem. Uneori trebuie să treci pe niște obstacole. Da, câteodată nu o să mai vorbesc așa pentru că eu nu am ce să vorbesc, nu sunt genul de om care e obișnuit să vorbească singur, chiar dacă vorbesc pentru voi, pentru YouTube. Dar da, nu sunt obișnuit să vorbesc singur. Da. Primul pas pe care trebuie noi să-l îndeplinim, prima, cum îi ziceam, mă? Da, îmi stă pe limbă. În fine, nu o să mai zic în română. Primul quest pe care o să-l facem este să găsim un village pentru ca să ne facem rost de mai multe materiale, de pat, de chestii din astea. Zicea cineva în comentarii că ca să găsesc diamante mai ușor, trebuie să fiu la stratul minus 58 și să minez vreo jumătate de oră, cam așa. Bă, o să încerc asta, dar probabil că în alte episoade. Dar cred că în alte episoade pe Minecraft-ul celălalt, că na, încă nu am strâns 50 de abonați. Da. Cred că partea asta o să o dau cu repede înainte pentru că oricum durează puțin cam mult. Suntem într-o situație nu prea bună. Nici n-am apucat să găsim village și ne-a prins noaptea. În fine, o să trecem și peste partea asta. Da. Nu ideea că sunt eu noob și nu știu eu să joc Minecraft. Dar na, v-am zis că e puțin mai diferit aici. În fine, hai să pornim spre căutare de village, dar înainte trebuie să omorâm pe cineva. Am și dat pe lângă. Trebuie să omorâm pe cineva! Ca să mâncăm! Ok, nu merge așa. Tot toporul e mai bun. Așa. Punem asta aici, punem asta aici. Și așteptăm. Ok.
Aici este puțin mai greu că când fugi îți ia mai repede din mâncare față de celelalte Minecraft-uri. Dar e bine, ne descurcăm. Cred că o să vă plictisesc, că nu o să editez astea, dar bine, o să editez, dar mai rar în acest videoclip, pentru că v-am mai zis, vreau să-l fac să fie mai lung de data asta. Dar asta este, m-am gândit să încerc și chestia asta. Nu știu, n-am așa mari speranțe de la canalul ăsta, adică nu cred că o să ajung eu cine știe ce YouTuber în România, dar mai mult acest canal a fost făcut așa, ca un fel de demonstrare, să demonstrez ceva. Da, deci nu putem să mergem pe acolo, trebuie să o ocolim. Bă, da, cum îmi face, mă? Iarăși mi-e foame! Da. Trebuie neapărat să găsim un village, altfel nu avem ce să facem. Și se pare că am și mers greșit. Ok, am făcut astea și acum ne facem și o barcă. Nu putem să ne facem ba da. Uite aici, așa. M-am speriat puțin. Cred că s-a făcut până la urmă, nu? Da, s-a făcut. Nu știu unde mă dau din setări ca să apară camera aia unde schimbi perspectivele. Dar, na, ne mulțumim și așa. Cred că până la urmă o să dau aici viteză mai mare.
să vă anunț că dacă se aude cam așa pe clip, este din cauza că eu n-am microfon separat de telefon, l-am pe acesta de la telefon și eu câteodată mai mă concentrez și nu-mi dau seama când pun degetul pe asta, așa că vreau să mă iertați pentru chestia asta. Am găsit și un Royal Portal, dar din păcate Village încă n-am găsit, am găsit de toate și Village nu. Da. În sfârșit, o a treia oaie pentru să ne facem un pat. Hai că am dat și-o pe lângă. Bă! What? Așa. Și acum dacă vine noaptea, nu mai trebuie să ne facem o gaură pentru ca să ne astupăm acolo. Bă, dar unde o fi virigiul ăla odată? Orice fel de village, bă, frate, orice fel vreau. Numai village să fie. Village. Nu știu ce am astăzi, nu prea m-am trezit bine, că mă cam încurc de foarte multe ori. Și m-am și gândit, deci nu trebuie neapărat să facem 50 de abonați până pe 30 ianuarie, dar dacă strângem peste 15 like-uri la acest videoclip, vine următorul episod cu Minecraft real. Bine, sau nu neapărat după așa, dar va veni un episod cu Minecraft real. Dacă văd că facem peste 15 like-uri la acest videoclip, voi pregăti o altă, voi face continuarea la această serie. Da. Ceva, deci dacă nu găsesc nici în partea aia village, mă apuc să-mi fac eu o casă fără să să mă susțin un village și gata. Da. Da, cred că trebuie să ne apucăm noi să ne facem o casă. Bun. Nu, nu! Cât pe aici să mor. Iarăși. Și acum, întrebarea este cum ajung eu înapoi? Da. Dacă aș găsi niște fier să fac o găleată, ca să luăm apa asta ca să ne ducem sus, ar fi cea mai bună idee. A, sau putem direct să mergem pe acolo.
Ok. Atunci, hai să facem altcumva. Da, după cum am zis, eu nu sunt obișnuit să mă joc așa. Iar am pus degetul pe asta. Deci am zis că eu nu sunt obișnuit să mă joc așa. Ok. Nu știu pe unde să ne facem casa. Aș avea destul de mult loc să-mi fac aici, dar eu aș vrea să mă și avantajeze locul pe unde îmi fac casa. Să avem mai multe peșteri, să ne facem mine, să fie mai bogat în resurse, adică să găsim mai multe materiale pentru decor, pentru de-astea. Da. În fine, revin când găsesc un loc. Bă, deci ce noroc am avut că când am mers, de cea mai bună idee a fost să-mi... Bă, dar asta nu este village normal. Bă, nu te cred! Bă, cât noroc poți să ai? What? Am uitat cum îi zice la village-ul ăsta. Ok, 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 ok. Trebuie să ne ocupăm de asta. Nu! Du-te mă de aici! Ok. Noroc mare, dar nu prea aveam nevoie de acest noroc. Măcar am găsit loot destul de bun. Da, dar noi nu prea aveam nevoie de asta. Dar stai mă că armura de iron e mai bună ca cea de cupru. Am uitat. Ok, să ne facem și paturi și vedem noi ce facem. Cea mai proastă idee a fost să-mi pun patul aici. Pe bune? Da.
Păi și noi acum ce facem? O să trebuiască să ne riscăm. Pe bune, frate? Ce mă enervează pânza asta. Hai măcar să încercăm ceva. Oare fi adevărat acel mit? Nu. Da. Așa cum așteptam, nu este adevărat. În fine, o să trecem peste partea asta. Fraților, am plecat de acolo. What? Bă! De ce nu? Nu. Da, deci, din cauza că eu eram obișnuit ca când mă bat cu cineva, eu să apăs pur și simplu așa pe ecran, aici e diferit. Pentru că trebuie să apeși pe asta și eu apăsam pe asta și nu dădeam deloc hit. Da, până la urmă cred că o să până la urmă cred că o să-i dăm pe repede înainte. Nu știu de ce m-am blocat atunci. La urmă, cred că o să ne facem casa aici. Bine, nu cred că o să termin acest episod pentru că vreau și eu să mai fac o pauză. Așa că o să facem decât baza casei. Cam așa arată baza casei. Eu am decis să o fac puțin mai mare față de cealaltă casă. Da. Cam asta a fost episodul. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Vă aștept la un nou episod. Probabil tot cu Minecraft. Pa, pa!